Tita. Marie, otec, să ce punem Tita. Uite, mă agățam de fiica mea și plecam. Îi lăsam și plecam. Înainte de a apucam, aranjez un pic pânzătura. Și apoi o să începem să facem... O să facem pască. La noi, să, precum vedeți, am pus făină, am pus și sare pe margine, să nu se întâlnea cu drojdia, că nu-i bine. Și acum o să punem maiaua aici. Așa. O să punem și două ouă de casă, să fie mai mândră. Da, o punem și grăsime și lapte și o facem ca de dulce cu marzini. Și acum începem să frământăm un pic. Acum punem un pic de lapte. Continuăm să frământăm. Acum facem un aluat nici prea moale, nici prea tare, pe care apoi o să-l punem în tavă, o să-l ornamentăm un pic sau o înstruțăm, zicem noi pe aici. Acum o să-l frământăm și pe lângă grăsimea care am pus-o, bineînțeles, o să punem mult suflet să-mi iasă bine. O să facem un aluat nici prea moale, nici prea tare. Și în ziua de Paște o să mergem cu el la biserică, cu Pasca. Și apoi o să servim cu familia acasă. Se mănâncă doar după ce sfințește? După ce sfințim, da, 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 după ce sfințim. Păscuți, apoi mâncăm. Până atunci postim. Mica. Ok. Acum? Am terminat de pus făina, aluatul e gata frământat, o făcut și bășâci. Și acum o să-l lăsăm la dospit un pic. Lăsăm la dospit, își dublează volumul și apoi o să-l punem în tăvi. Aluatul e gata dospit. Acum o să facem pâinea, o să o punem în tavă. O să-l punem în tavă. Acum e dospit, mai. O să-l punem în tavă, îl aranjăm frumos și apoi o să punem pe deasupra modele tradiționale de la noi. Să fie cât mai mândră Pasca noastră, împletim întri și o pun eu ca un fel de cruce pe la mijloc. Asta o punem pe margine ca un brâu. Am împletit întri și punem ca o cruce. Și pe aici o să-i mai facem un model să fie mai frumoasă. Știți că la biserică ne uităm unii la alții cum avem păștile. Așa, cum am imi es.
Mergem și suista. Ai și un manicură. Ah, e tornat așa, e fain. Acum am gătat, e aranjat pasca, o să o băgăm la cuptor și să sperăm că ne și iasă frumos. Acum o să băgăm pasca la cuptor, ne rugăm și grijim de să nu o ardem în primul rând. Sperăm să crească, să fie frumoasă, Doamne ajută! Perfect. Precum vedeți, pâinea noastră a ieșit, n-am ars-o. Am o să tăiem o bucată să vedem dacă e coaptă. Unde am făcut cruce? E frumoasă, mai facem câteva și putem să mergem la biserică. Vă așteptăm la Paște în Maramureș, vă dorim sărbători frumoase și liniște în suflet. Numele prenumele să fie pe care. Rodica Țiplea, Ocnașu Gatac. Sunt aperte, nu sunt chiuze. Bine, bine, chiar nu-i.